Din nou, după o săptămână de alergare, după o săptămână de stres, de zbucium, am venit ca să facem popas în casa Domnului și să ne bucurăm împreună de ceea ce dorește El să ne vorbească în seara aceasta, de întâlnirea cu El și de întâlnirea cu frații noștri. Este o oază de care avem atâta nevoie la sfârșit de săptămână, după ce o săptămână întreagă am dus poveri, ne-am străduit să ducem viața aceasta grea mai departe. Se cade să-i mulțumim lui Dumnezeu că totuși e bine. Dacă ne uităm în alte părți, dacă ne uităm la familiile noastre care sunt în țară, pentru ei a fost mult mai greu. Vorbeam cu cei de acolo și mi-au spus că în multe zone, din Buzău, din Vrancea, din Galați, oamenii au fost nevoie să facă o gaură în acoperișul casei și să iasă pe acolo pentru că ușile și ferestrele nu se pot deschide din cauza zăpezii. Frigul e de asemenea destul de puternic și tot ce viscolul încă își face de cap, că tot ceea ce reușesc să dea într-o zi, noaptea se așează la loc și se pare că de duminică valul de nisori va începe din nou. Așa că nu e o veste prea bună. O parte dintre sate, dintre cătunele care sunt mai izolate, au rămas fără curent. Și cei care aveau nevoie de curent pentru a-și încălzi mâncarea sau, știu eu, pentru a folosi, a face cald, care avea reșouri, au tremurat de frig destul de mult. La noi e bine și aici e cald și atmosfera este plăcută. Suntem liniștiți cu toții și oricât am avea de luptat în cursul săptămânii, sabatul rămâne sabat. Rămâne acea oază de liniște în care să ne bucurăm și să ne veselim de prezența lui Dumnezeu în mijlocul nostru. Așa că nu pot decât să vă spun bun venit în această oază de liniște și de pace care se cheamă biserica noastră și sabatul. Pentru seara aceasta vom continua periplul nostru printre valorile fundamentale ale unui creștin adevărat și vom discuta în seara aceasta despre o valoare care cred că într-adevăr este la mare cinste în viața noastră și căreia datorăm, dacă doriți, și prezența noastră aici. Și această valoare se numește religia. Religia. Vom vorbi despre religie în seara aceasta. Și vom încerca să facem o separație între două cuvinte pe care le folosim și le, știu eu, de multe ori le dăm aceeași conotație. Religie și credință. Mulți oameni se consideră religioși, dar în același timp, chiar dacă ei se consideră a fi religioși, ei nu sunt prea credincioși. Haideți să vedem, este vreo diferență între religie și credință? Ce înseamnă a fi religios? Bisericos, a merge la biserică, da? Este o posibilitate. Faptul că mergi la biserică te clasează în categoria, dacă doriți, a oamenilor religioși. Corect. Poftim? Să dai zecime din Smirnă, din Chimen, din tot ceea ce ai, poate să te claseze în categoria oamenilor religioși. Este adevărat. A practica anumite forme în viața ta, forme religioase, da? A practica anumite forme și bine a spus ce înseamnă formă. Forme de închinare, da? Dar haideți să mergem la etimologia cuvântului formă. Când spui că faci un lucru de formă, ce înseamnă asta? Să știți că atunci când ați spus formă, ați spus exact ideea de bază a omului care se consideră a fi religios. Omul religios se preocupă foarte mult de ce? De formă. De formă. Să dea bine. Să arate bine. Să împlinească niște lucruri pe care el le consideră ca necesare și sine qua non, să zicem, fără de care nu.
fără de care nu poți să fii mântuit. Așa consideră el. Omul religios respectă, care se consideră a fi religios, respectă legea în litera ei. Da? În litera ei. Haideți să vedem câteva exemple din Scriptură de oameni religioși. Cine erau oamenii religioși ai vremii Mântuitorului nostru? Farisei, sigur că da. Ce spun fariseii? Se uită la Iisus și spun, păi uite, uitați-vă la el că el calcă datina strămoșilor. Și chiar este întrebați, sunt întrebați ucenicii și chiar Mântuitorul este întrebat de multe ori, de ce calci tu datina noastră? La care Mântuitorul are un răspuns foarte înțelept și spune, ce frumos ați desființat voi ce? Legea lui Dumnezeu și ați înlocuit-o cu ce? Cu forma, cu datina. Acesta este omul religios, fariseul, dacă doriți, vremii Mântuitorului nostru, care era foarte preocupat de formă, să se spele frumos pe mâini, să nu aibă nicio ață pe el în sabat, pentru că era căra poveri, să nu ia un fruct din pom pentru că recolta, să nu, și o mulțime de astfel de lucruri pe care ei le considerau foarte importante, dar ce nu făceau ei de fapt? Nu vedeau legea sau credința în ce? În spiritul ei. Încă un exemplu de om religios al timpului Mântuitorului. Fiul dintre cei doi fii, unul pleacă, fuge de acasă și rămâne în casă un fiu care se consideră a fi ascultător și păzitor al legii și respectuos față de tatăl lui. Ce spune omul acesta? Eu îți slujesc de atâta vreme fără să fi beneficiat de nimic. Este, de asemenea, un om religios. El se considera a fi religios pentru că el era acasă, pentru că el stătea lângă tatăl lui și chiar dacă tatăl lui când îi cerea ceva, el murmura și nu-i convenea, el considera că este un om religios. Un alt om religios, spuneați dumneavoastră, este tânărul bogat, care spune toate lucrurile astea, eu le-am ținut de când? Din copilăria mea. Eu de atunci le-am ținut. Sunt atât de mulți oameni care se uită la ceea ce face el și ceea ce izbește ochiul în ceea ce face el. Și tot ceea ce face, face ca să fie îndreptățit și să spună oamenii, bravo, ia uite omul ăsta cât e de corect în ceea ce înseamnă ținerea legii. Haideți să vedem acum ce înseamnă să fii credincios în realitate, cu adevărat credincios. Și vom vedea în felul acesta și diferența dintre religios și credincios. Ce înseamnă a fi credincios? Acea persoană care ține legea în ce? În spiritul ei, da? În spiritul ei. Haideți să vedem care sunt oamenii religioși pe care i-am descoperit în Biblie. Mari anonimi. Mari anonimi care vor veni înaintea judecății și vor spune, Doamne, când am făcut noi toate astea? Că noi nu știm când le-am făcut. Ei nu au făcut nimic. Ei, dacă au ținut legea, dacă au ținut cuvântul lui Dumnezeu, n-au făcut-o ca să se bată cu pumnul în piept. Ei au ținut-o aproape involuntar. Pentru că așa conștiința lor, pentru că așa-l văzuse pe Mântuitorul lor, așa învățase că trebuie să facă. Anonimii din Marea Gloată, Doamne, când am făcut noi toate astea? Pentru că noi nu știm. Ei nu s-au bătut niciodată cu pumnul în piept. Îți mulțumesc, Doamne, că eu nu sunt ca ăsta. Îți mulțumesc că eu sunt altfel. Și uite, mă străduiesc ca să fiu altfel. David spune în Psalmul 119-143, poruncile tale ce sunt? Un chin pentru mine? Mă lupt din greu ca să le țin? O desfătare pentru mine. Omul care este credincios, un credincios veritabil, va vedea în legea lui Dumnezeu, nu un chin, să scăpăm de lege, gata cu legea, a fost pironită pe cruce, nu va vedea un chin în lege, ci va vedea ceva ca o desfătare, ceva normal și natural pe care trebuie să țină mai departe. Unul dintre cei doi care au primit 5 talanți și 2 talanți, oamenii aceștia ce au făcut? Tot ce au avut, au pus la schimbător pentru ca să îmbogățească averea stăpânului.
Un credincios veritabil nu va ține pentru el, ci va merge să îmbogățească, să umple hambarul stăpânului. Asta însemnând să faci evangelizare, asta însemnând să dai din ce e al tău celor din jur, cu inimă largă, cu dărnicie, cu bunătate. Asta înseamnă credință. Aceasta înseamnă, asta este diferența dintre religie și credință. Haideți să vedem unde poate duce religia fără credință. Are vreo direcție religia fără credință? Haideți să vedem care sunt direcțiile unei religii care nu are la bază credință. Fanatismul. Irlanda de Nord. A fost întrebat unul dintre cei care aruncau cu pietre într-un om căzut jos, trecuse gardul. Știți că în Irlanda de Nord, acolo la Belfast, e jumate de oraș aparține catolicilor și jumate, în jumatea cealaltă sunt protestanții. Unul a căzut între tâlhari, cum se spune, și era lovit cu pietre. A venit cineva, un reporter, și a întrebat: de ce faci asta? De ce dai în el? Ai vreun motiv special? Știți care a fost răspunsul? Zice: nu sunt așa religios, nu sunt așa o persoană religioasă, foarte religioasă, adică să cred în Dumnezeu extraordinar de tare. Dar zice, nu-i suport pe protestanți. Ce e asta? Ce e asta, religiozitatea aceasta? Este doar un mod de a-ți da frâu liber unor sentimente pe care le ai. Nu am prea mare treabă cu Dumnezeu, dar zice, nu-i suport. Pe acesta era motivul. Dar o făcea în numele religiei, pentru că catolicii se bat cu protestanții și invers. Deci spuneam fanatism. Ce mai poate face religia fără credință? Mândria. Duce la mândrie. Vă aduceți aminte de poporul Israel? Pentru ce fusese chemat poporul Israel? Fusese chemat ca să fie o lumină, nu? Asta am învățat. Să fie o lumină și prin ei Dumnezeu să ducă mai departe mesajul dragostei lui. Până la urmă, ce face poporul Israel? Nu face nimic altceva decât să cultive o religie care punea presiune pe ceilalți din afară și care era nepermisivă. Nu primea pe nimeni. Câtă luptă a fost pentru apostolul Pavel ca să-i facă pe oameni să înțeleagă că Evanghelia nu e numai pentru evrei, este și pentru neamuri. Mândria aceea, noi suntem, ca noi nu mai e nimeni, noi suntem poporul ales. Mai departe, unde mai duce religia fără credință? La terorism. Câți oameni, prin prisma religiei, nu fac atâta rău celorlalți? Care este mobilul pentru musulmanii care au aruncat cele două turnuri din New York în aer? A deturnat avioanele? Care a fost mobilul? Jihadul Sfânt, Războiul Sfânt, da? Care a fost mobilul pentru cruciade? Războiul Sfânt. Același lucru. De fapt, terorism, de fapt, luptă. La ce mai duce o religie fără credință? La izolare. Nimeni nu-i ca mine, eu sunt cel mai bun. Vă aduceți aminte cei doi oameni care merg, doi închinători care merg la templu? De câte ori nu întâlnim situația aceasta în persoana oamenilor care îi comentează pe ceilalți care li se par că sunt mai răi decât ei? Eu sunt și eu mă izolez și nu mai e nimeni ca mine. Fariseii își ia numele de cei puși deoparte, ei sunt puși deoparte, nu mai e nimeni ca ei. Cât erau de puși deoparte am văzut, pentru că Mântuitorul le spune: voi nu faceți nimic bun, din ce faceți, voi faceți numai rău. Înconjurați pământul ca să aduceți un om, să faceți un tovarăș, dar de fapt ce faceți din el? Un fiu al cui? Nu un fiu al lui Dumnezeu. Pseudo-siguranță. Religia fără credință aduce o pseudo, o falsă siguranță în viața oamenilor. Fariseul spune: Doamne, îți mulțumesc că eu nu sunt ca acesta, eu stau bine. Bogatul acela care i-a rodit țarina: îți mulțumesc, Doamne, că am tot ce-mi trebuie și că multă vreme sufletul meu se va bucura de unul singur și se va veseli. O pseudo-siguranță.
De multe ori oamenii se culcă, cum spune, pe urechea aia și spun, eu stau bine. Este exact Evanghelia din Apocalips, capitolul 3. Tu crezi că stai bine. Tu zici că stai bine. Tu spui că ai de toate. Tu spui că ești în regulă. Dar nu știi că de fapt nu ești așa. Tu nu mai visezi. E doar un vis. Și am avut odată o discuție pe tema viselor acestora în care credem și visăm frumos că suntem bine, că suntem ok și ne permitem să judecăm pe cei din jurul nostru și ne permitem să tragem linie și să facem totaluri fără ca să ne fi dat cineva acest drept. Dumnezeu spune, nu judecați ca să nu fiți judecați. Haideți să vedem acum opusul. Ce face credința din om? Ce produce credința adevărată, veritabilă, în viața unui om? În primul rând, schimbă. Credința produce schimbare, transformare. Haideți să ne gândim la Maria Magdalena. Ce face Maria Magdalena? Cea care, știm, a spus că era plină de demoni. Ce se întâmplă cu ea? O schimbare radicală. Ce se întâmplă cu Zacheu? Amintiți-vă. Dacă am păcătuit, dau un pătrit înapoi. Schimbare. Nu-i așa? Ce face religia, credința din om? Produce schimbare. În al doilea rând, determină la sacrificii. Amintiți-vă câte sacrificii au făcut apostolii. Hai să ne gândim, a scăpat vreunul de chinuri? Niciunul. Toți au murit în chinuri. Toți și-au dat viața. Toți au renunțat la viața privată. Toți au renunțat la bunuri. Toți au renunțat la ceea ce aveau. Sacrificiu. Sacrificiu pentru a duce cuvântul lui Dumnezeu mai departe. Ștefan, vă aduceți aminte, se ruga pentru cei care izbeau cu pietre în el. Mântuitorul pe cruce, exemplul suprem, același lucru. Ce mai face credința? Mă face sensibil față de ceilalți. Vă aduceți aminte ce se întâmplă în zorii bisericii creștine, chiar la începuturi? Când oamenii ce făceau? Aveau totul de obște. Mergeau și vindeau, pentru că erau unii mai bogați, alții mai săraci. Și atunci erau determinați să facă sacrificii, erau determinați să facă ceva pentru cei de lângă ei. Ce mai face? Determină o permanentă creștere în viața spirituală. Ce spune Apostolul Pavel? Și voi, dar de acum încolo, ce să faceți? Creșteți în cunoștință. Creșteți, nu vă mulțumiți cu atât, nu vă mulțumiți cu ce ați apucat, creșteți în cunoștință. O permanentă dorință de a crește în spiritualitate. Ia spuneți, ce părere aveți? O întrebare, se poate religie fără Dumnezeu? Există religie fără Dumnezeu? Există, sigur că da. Se poate ca să existe religii fără Dumnezeu. Sunt o grămadă de religii care cred în orice altceva, numai în Dumnezeu nu. Exact, chiar sataniste, sigur că da. Este posibil. Comunismul este, dacă doriți, un fel de religie. Fascismul a fost o religie. Chiar dacă marxist-leninismul, chiar dacă ea nu a fost reprezentată de vreo biserică, ea a fost ca o religie pentru că a acumulat un număr mare de mase, de populație. Și oamenii au mers acolo având un crez. Haideți să vedem care este atitudinea omului care are doar religie. El spune așa, întrebarea lui este ce-mi lipsește? Sau întrebarea lui este de câte ori să iert pe aproapele meu? De 2 ori, de 5 ori, de 7 ori? Are o limită tot timpul. Credinciosul veritabil spune... Ceea ce am greșit, voi recupera. Dacă am luat, voi da înapoi cum? Împătrit, da? De asemenea, un creștin veritabil spune, Doamne, nu numai picioarele, și mâinile, și capul. Adică se pune cu totul la dispoziția lui Dumnezeu. Alt creștin veritabil spune, Doamne, dar și căței trăiesc din ce? Din fărâmituri. Eu mă mulțumesc cu orice vine de la tine. Eu sunt mulțumit doar să fii prezent în viața mea. Nu aștept mai mult. Îți mulțumit cu ceea ce îmi dai. Religiosul spune ce-mi iese, ce pierd.
Vă aduceți aminte de tânărul bogat? Spune, eu am ținut toate astea, sunt ok din punct de vedere al religiei, dar nu pot să dau averea pentru că eu pierd aici. Și spune că s-a întors și a plecat pentru că avea multe bogății și el considera că pierde. Credinciosul este cel care dă, este cel care oferă. Iosif din Arimatea pune la dispoziția Mântuitorului mormântul său. Tinerii din Babilon spun, chiar dacă Domnul nu mă va scăpa, eu tot nu mă voi lepăda de Dumnezeu. Pentru un credincios adevărat nu există semne de întrebare de genul, da, eu ce pierd sau ce câștig la afacerea aceasta. Pe cine credeți că va lua Dumnezeu în cer? Pe oamenii religioși sau pe oamenii credincioși? Așa este. Dar părerea mea este că mulți dintre, sora White spune, că mulți dintre cei pe care noi îi considerăm ca fiind apți, pentru că noi am văzut niște oameni foarte religioși și foarte bine îmbrăcați, așa din punctul nostru de vedere, cu fapte pământești, spune că pe mulți dintre ei nu îi vom vedea, vom fi surprinși și nu îi vom vedea în împărăția lui Dumnezeu. Și pe alții pe care noi am considerat a fi niște păcătoși, îi vom vedea acolo și nu ne va veni să credem. Dumnezeu va lua la cer, spune sora White, nu pe religioși, ci pe credincioși. Și Apocalips 14 spune, aici este răbdarea sfinților care păzesc poruncile lui Dumnezeu și credința lui Iisus. Adică țin credința, sunt credincioși. Da? Care a fost credința lui Iisus cât a fost pe pământ? Ce credea el? Pentru că de multe ori ne punem întrebarea, care e credința lui Iisus? Ce trebuie să ținem noi? Credea în iubirea aproapelui, da? Este o linie, dacă doriți, un subpunct al credinței lui Iisus. Îi iubea, zice, și i-a iubit pe ai lui, i-a iubit până la moarte. Sigur că da. Mai credea în puterea iertării. Acolo pe cruce, Mântuitorul spune, iartă-i, Doamne, căci nu știu ce fac. Mai departe, mai credea în posibilitatea schimbării. Când nimeni nu credea că femeia aceea păcătoasă se va schimba și a spus ea trebuie omorâtă cu pietre, Mântuitorul stă lângă ea, o protejează în felul lui, așa într-un mod înțelept, și la urmă îi spune, du-te și să nu mai, ce înseamnă asta? Credea în puterea schimbării. Mergem mai departe, în ce mai credea? Credea în judecata pe care o dă cine? Dumnezeu, nu în judecata omului. De aceea a spus cuvintele nu judecați ca să nu fiți judecați. Judecata nu este pentru, nu vă este vouă încredințată. Mai departe, credea în luarea, răpirea noastră, dacă doriți, la ceruri. Și el a spus, mă duc să vă pregătesc un loc. Acestea sunt promisiuni pentru noi. Sunt moduri de a ne raporta la viața lui Iisus și de a crede aceleași lucruri. Credința, spunea cineva, este un dar de la Dumnezeu. Și așa este, conform Galateni 5:22, credincioșia este unul dintre darurile Duhului Sfânt, roada Duhului Sfânt. Da? Religia ce este? O opțiune. Poți să alegi să te duci într-o parte sau să alegi să te duci în altă parte și să nu trăiești nimic. Și în final, aș vrea să vă citez un gând pe care un predicator celebru l-a rostit, cred că știți la cine mă refer, e vorba de Moody, și el a spus așa, dacă religia mea nu mă schimbă, atunci trebuie să îmi schimb religia. Trebuie să facem această departajare între cele două idei de bază, religie și credință. Și să ne punem întrebarea, eu ce sunt? Sunt un om religios sau sunt un om care trăiește credința lui Dumnezeu? Să ne ajute Dumnezeu să nu fim doar religioși, ci să fim oameni credincioși cu credință până la capăt. Amin.